Italia a lucrat. Nu a putut să aleagă nicio specialitate, avea 40 de ani când a terminat facultatea. Pe vremea aceea era o reglementare care nu permitea specializarea după vârsta de, cred că, de 35 de ani, nu știu, vă dați seama, este ceea ce mi-a povestit el. N-a mai putut să urmeze niciun fel de specializare la 40 de ani, drept care a mers ca medic de medicină generală, dacă vreți, oarecum echivalentul medicului de familie din zilele noastre. Inițial a mers 1-2 ani într-o comună din județul Buzău, Breaza, și făcea naveta săptămânal, era o distanță destul de mare față de București, iar ulterior s-a mutat într-o comună din județul Dâmbovița, Brezoaiele, unde a lucrat timp de mai bine de 20 de ani, până în anul 1983. Când? Ce s-a întâmplat în 1983? În 1983, având vârsta de 63 de ani, așa era limită de vârstă, a ieșit la pensie. Deci a lucrat doar medic de țară, îmi spuneți? A lucrat doar medic de țară, inițial cu o navetă destul de dificilă, cu autobuzul, cu rata, cum se spunea atunci. Ulterior a reușit să-și cumpere o mașină, un Trabant, pentru vremea aia era o mare câștig. Și până la sfârșitul perioadei de pensionare a putut să facă naveta, să spunem, în condiții ceva mai... Ați spus că a ieșit la pensie în 1983, dacă am înțeles corect. Exact. Tatăl dumneavoastră a avut pensie de militar, pensie specială? Nu, n-a avut. Nu, a avut o pensie ca medic, o pensie de limită de vârstă. Piața Victoriei cu Ioana N. Dogioiu la Europa FM.